nu e imposibil nimic. Veniți cu spate, veniți cu fața, veniți cu depresie, eu lucrez și cu... Despre asta deja trebuie de strigat. Facem și frumusețe, și sănătate, și circulație de sânge sanguină, și lucru cu sistemul nervos, deasupra face ceva vizual, dar înăuntru nimic nu se schimbă. Eu înaintea dumneavoastră am fost la o grămadă de medici, mi-au spus că nu este tratabil și trebuie deja să întrețineți. Noi suntem aici să-i ajutăm, să-i îndrumăm. Noi le facem cetățenie, dumneavoastră le faceți masaj, ca să poată alerga, face mulți bani, munci, trăi frumos și uite în combinație. Combinația perfectă. Perfectă, da. Pașaportul european, pașaportul românesc este un stil de viață, este altceva. Aparate, injecții și etc. Când mă ridicam, dacă stăteam mai mult, mie îmi trebuia, eu mă țineam de pereți. Acum, la ziua de astăzi, pot să fug după ce mă ridic, așa că... Приветствую вас, дорогие мои, на канале Лена про Фейс, где красота начинается только изнутри, с точки здоровья. Сегодня у меня в гостях великолепная моя пациентка Мария Живердан, бизнес-вумен, которая ведет огромный бизнес в течение более 20 лет в городе Кишиневе. И обязательно в таком бизнесе необходима не только красота женщины, но и здоровье. Сегодня мы поговорим о том, как влияет моя терапия на здоровье, каким образом можно поддержать свое здоровье и улучшить качество не только своего здоровья, но и, конечно же, бизнеса, потому что здоровье всегда влияет на качество общения с людьми. Сегодня у нас будет интересный подкаст, опять билингва, поэтому оставайтесь до конца, и вас ждут очень много качественных сюрпризов. Самопрезентация, vă rog, Maria. Bună ziua! Maria Живердан este numele meu. Sunt fondatoarea și directoarea companiei Redmark Service, o companie fondată în 2010. De 15 ani facem activitate în domeniul cetățeniei române, cu experiență, după cum am spus, de 15 ani. Prestăm servicii, pregătim dosare, avem grijă de clienții noștri de la început, de la depunerea dosarului până la aprobarea cetățeniei. Am făcut mai multe afaceri în viața mea, am 2 copii, 2 nepoți, o vârstă, cred eu, frumoasă de 56 de ani, împliniți acum în septembrie. Femeile nu vor să spună câți ani au, dar eu totdeauna spun, pentru că sunt mândră de ceea ce am la ziua de astăzi, cum arăt, cum mă simt, datorită în mare măsură și dumneavoastră. De-aia sunt foarte mândră că am această vârstă frumoasă și vă mulțumesc pentru invitație. Da, vă mulțumesc tot. Vreau să vă întreb ceva. Unde ați aflat despre mine și cu ce scop ați venit la mine? Primul scop, desigur, apoi să spunem despre altele. Am aflat despre dumneavoastră de la cosmetologul meu cu care făceam procedurile și un alt tip de masaj pentru față. Ea născuse atunci și făcea o pauză, avea a 2-lea copil, Ina se numește domnișoara, doamnă de fapt. Ea născuse, nu era în moment disponibilă pentru a-mi face masaj, a prelungi masajurile pe care eu le fac de aproximativ 10 ani de zile și eu am întrebat-o, recomandă pe cineva foarte bun. Și ea mi-a zis că vă cunoaște doar din internet, dar din rezultatele care le-a văzut pe internet, crede că sunteți la moment cea mai bună. Și mi-a trimis doar profilul noastră de Instagram. Deja știți, eu v-am sunat, v-am scris de fapt și v-am zis că aș vrea să vin la dumneavoastră la proceduri și uite așa am aflat de la un alt specialist care face un alt tip de masaj și are o altă direcție. Dar cu ce scop, primul scop cu care ați venit la mine? De aproximativ 15-20 de ani, eu am pus foarte mare atenție pe față, sănătate, cum arăt. De fapt, totdeauna am avut grijă de asta, dar de la o vârstă încoace, știți cum este vorbă că ăstea tineri sunt tineri și frumoase, dar noi măcar frumoase, dar și foarte important sănătoase, pentru că ceea ce
pentru ce am venit eu și ceea ce am găsit la dumneavoastră a fost mult mai mare și un pachet care mie îmi place și uitați că deja îl prelungim de mai mult de un an de zile. Da, și primul scop eu cred că a fost ca să facem ceva cu riduri, cu edemuri de față, da? Dar după aia când ați venit, ați descoperit că fac ceva mai mult, da? Primul scop a fost, știți, scopul femeilor de fapt este să ai 56 de ani, dar să nu ai niciun rid. Primul scop, normal că a fost ridurile, fața lăsată, care era un pic lăsată, chiar dacă eu folosesc cosmetic foarte bună, nu mă culc niciodată cu fața machiată, totdeauna curăț, demachiez tot, de ultimii, cred că vreo 30 de ani. Ce am găsit la dumneavoastră? Am găsit mult. În primul și în primul rând am rezolvat problema cu somnul, cu starea psihologică, cu spatele. Spatele, eu ultima perioadă înainte de a veni la dumneavoastră, aproape că nu puteam merge. Aveam o problemă gravă, am făcut o grămadă de proceduri și nimic nu m-a ajutat. Acum, în ziua de astăzi, sunt foarte recunoscătoare pentru că eu ultima perioadă, să zicem că fața am mai rezolvat noi problema destul de bine. Ar fi posibil, de fapt, doar să prelungim un pic, mai rar, dar eu vin o dată în săptămână foarte mult pentru spate, pentru că eu deja m-am îndreptat, pot să merg. În 2 săptămâni, dacă facem pauză, deja simt, dar s-au aranjat foarte bine unele lucruri care țin de spate și am zis, dorm foarte bine. Și starea psihologică, ce aveți în vedere, cum ați notat? Un pic m-am calmat, adică nu sunt atât de agresivă, nu sunt atât de nervoasă, din motive că lucrul meu este legat de oameni, permanent lucrez cu oamenii și se întâmplă că vin oameni de diferite categorii și înainte mi-era mult mai greu să rezist la fiecare reacție a omului, la fiecare cuvânt spus. Acum sunt foarte calmă, a fost mai aproape de inimă, dar acum puteți rezista. Reușesc să ascult oamenii fără să dau o reacție emoțională imediată. Sunt foarte mândră de aceste rezultate și chiar vă mulțumesc foarte mult. Cu mare drag și vă aștept fiecare săptămână pentru că în afară de ce eu fac fiecare ședință, noi și vorbim despre diferite teme, diferite teme. Să spuneți, vă rog, în ce constă lucrul dumneavoastră? Cum stați pe loc mai mult sau plecați undeva? Absolut, uneori toată ziua stau pe loc. Poziția este uneori la masă, cu acte, concentrată pe ce am de făcut. De-aia un pic spatele și-a luat o altă direcție, într-o direcție ori așa, s-a schimbat un pic puțin. La stânga sau la dreapta? Eu mai am de lucrat la o problemă pe care noastră puneți foarte mare accent, asta este sportul și promit astăzi că o să încep să fac mai multă mișcare pentru că din motivul că stau foarte mult pe loc și nu mă mișc, a apărut și problema asta cu spatele și înțeleg, pentru că dacă nu este circulație sanguină, atunci creierul nu se alimentează. Vedeți că te-am învățat de la dumneavoastră. Până facem masajul și procedurile, 100% mai discutăm și unele lucruri care trebuie făcute. Am primit foarte multe sfaturi de la dumneavoastră și sunt foarte recunoscătoare pentru aceste sfaturi. Ce trebuie de făcut, cum trebuie de combinat alimentație, sport, liniște, odihnă, calmare, dar mă întorc la poziția de stat pe loc. Eu toată ziua practic stau pe loc și lucrez cu acte, uneori îmi dau seama că nu m-am ridicat în ultimele 4 ore niciodată și dacă înainte nu făceam procedurile astea cu dumneavoastră, chiar era destul de grav. Am zis că am venit într-o stare și știți cum am venit, eram destul de așa pe o parte. Știu că o spun frumos.
Dar astăzi sunt foarte mândră că s-a îndreptat spatele, pot să mă mișc. Eu, de exemplu, când mă ridicam, dacă stăteam mai mult, eu mă țineam de pereți. Acum, la ziua de astăzi, pot să fug după ce mă ridic, așa că mulțumim foarte mult că sunteți, pentru că nu prea găsește astfel de specialiști. Eu, înaintea dumneavoastră, am fost la o grămadă de medici care, în afară de medicamente, blocade și atât, restul nu mai funcționa. De exemplu, mie un medic mi-a spus că nu este tratabil și trebuie deja să întrețineți. Venind la dumneavoastră am văzut alte lucruri. De-aia, dacă ar fi să recomand cuiva sau să spun cuiva, nu cred că ar trebui doar de spus, eu cred că despre asta deja trebuie de strigat. Pentru că există o grămadă de lume, sunt foarte mulți oameni care nici măcar nu știu de unde să înceapă. Și aici este un complex. Facem și frumusețe, și sănătate, și circulație de sânge sanguină, și lucru cu sistemul nervos. Lucru cu sistemul nervos. Cu spatele. Da, mulțumesc mult. Da, mersi și dumneavoastră. Și am vrut să vă întreb, acum este în vogă ca să facem aparate, injecții și etc. De ce dumneavoastră sunteți împotrivă sau de ce nu ați început asta? Probabil că toți cosmetologii spun că trebuie să începeți preventiv, la 40, la 35. De ce sunteți cu altă părere? Nu știu dacă am o mare problemă cu aparatele. Eu am încercat, cred că o dată sau de două ori, dar ceea ce se face și se obține prin masajul manual, eu cred că pentru mine asta este total diferit. Injectări, nu zic că poate nu o să ajung, dar sper că nu o să ajung să le fac, dar la ziua de astăzi lumea practică și nu știu, eu nu sunt specialistul, asta o să puteți spuneți dumneavoastră care sunt plusurile, minusurile injectărilor. Pentru mine scopul este să obțin cât mai multe rezultate natural. Cu masajul manual, cu proceduri manuale, cu îngrijire a pielii, cu cosmetică bună. Eu sunt de părerea că mai bine investesc sau cheltui mai mulți bani pentru creme, cosmetică bună și proceduri manuale. Măcar că eu nu aș spune că procedurile manuale sunt mai scumpe ca cele injectabile. Decât, nu am o frică la moment, nu știu, nu sunt specialistul și nu știu ce pot recomanda, eu aleg să merg la moment doar prin proceduri naturale, naturiste. Eu vă spun că aveți dreptate, pentru că frica asta este adevărată. Pentru ce? Pentru că cosmetologii, părerea mea, și nu numai că e părerea ca specialist manual, e părerea ca un doctor, că e numai deasupra face ceva vizual, dar înăuntru nimic nu se schimbă. Pentru că noi cu dumneavoastră lucrăm din punctul de vedere sănătății. Eu pun bazinul în balanță. Apoi, desigur că sacru tot în balanță. Și conectarea sacru și zona de ceafă, când este conectarea, sistemul sanguin, nervos și limfatic tot este în balanță. Și de aceea noi pornim de la jos până la sus, până la vârf. Dar cosmetologii nu mai face un fasad, cum pe spune, pe deasupra, da. Pune așa că se vede, ca să o să fie o iluzie, da, că eu sunt așa cam tânără, dar înăuntru, da, tot este vechi și nu lucrează, cum spune, da? Noi după ce așezăm cu dumneavoastră bazinul, da, de fiecare dată, știți că eu vă spun, parcă am născut. Este o stare, eu nu știu cum să o redau, dar din corpul meu parcă e după o naștere. Femeile o să mă înțeleagă. Ușurință, se ușurează tot, se așează tot la locul lui, corpul își revine. E extraordinar. Adică eu n-am mai întâlnit astfel de proceduri. Super, și mă bucur că sunteți și sperăm că o să o transmiteți. Și de asta de ce noi am întâlnit, da, pentru că din punctul de vedere dumneavoastră, pentru
pentru că fiecare femeie vede din partea sa și cum vedeți dumneavoastră, nimeni nu vede, da, pe mine. Da, cum simți. Cum simți, da, și simțul ăsta noi putem transmitem cu așa fel de podcasturi, ca să fim sinceri, ca să explicăm, dacă aveți întrebări, если у вас есть вопросы, обязательно задавайте, у нас будут титры, чтобы вам было всем понятно. Dacă să aveți întrebări, fiecare întrebare o să fie cu răspuns foarte lejer, foarte frumos și foarte complet. Aș vrea să vă întreb încă ceva. Cum credeți? Идем мы в сторону натурального, да, вот терапии мануальной, либо все-таки остаемся еще пока на каких-то искусственных моментах? Вот как вы думаете, почему женщины, de ce femei totuși vreau fasad să faceți, dar nu vreau să se duce în profunzime acolo în corp? Părerea mea că foarte multă lume deja și-a schimbat părerea despre procedurile de injectări. Ele sunt un rezultat rapid. Ai făcut astăzi și de mâine începi să arăți bine. Eu am o părere, nu știu dacă pot să o dau aici și dacă am dreptul să o dau, dar eu am o prietenă care a pornit procedurile astea de injectări, dar după 2 ani de zile eu am văzut lăsarea pielei. Nu o să accentuez că este de la injectări, dar am văzut foarte tare lăsată pielea, chiar dacă oamenii, să zicem că fac și acele injectări pentru că vor un rezultat rapid, părerea mea este că procedurile manuale, masajul facial și toate restul procedurilor manuale ar ajuta să ridicăm, pentru că la mine pielea era la fel lăsată, dar eu am mai mult de 10 ani de când fac masajuri. Desigur că nu erau cu tehnica dumneavoastră, a noastră este mai complexă, are mai multe direcții, dar eu fac mai mult de 10 ani masaj manual și la mine nu era chiar atât de lăsată pielea, dar oricum era lăsată, pentru că vine o vârstă când chiar cât de bună cosmetica n-ar fi, nu sunt rezultatele, pielea oricum își ia și vârsta își ia ei. Eu am văzut la prietena asta a mea foarte tare lăsată pielea, nu accentuez că asta era de la injectări, dar făcând doar injectări și nepracticând și restul. Eu aș recomanda, chiar dacă femeile aleg injectările, să-și facă și proceduri manuale pentru a menține tonusul feței, să fie ridicată pielea, în plus masajul îi dă și elasticitate pielii, la mine pielea se înveselește, eu zic așa, că după masajuri. De-aia, dacă chiar aleg doamnele să-și facă injectări, eu aș recomanda să combine. Pentru că eu lucrez și cu femeile care fac injectări, dar după mine, totuși lasă injectări și continuă numai cu masaj, pentru că apoi înțelege că nu are rost să faci ceva ca fasad, pentru că fața luminează fără nimic, fără nicio procedură care sunt cu injectări. Dumneavoastră ați spus că ați fost la un masaj, 10 ani a fost la un masaj așa mai simplu, da? Și cum puteți să comparați ce fac eu și ce este? Pentru că toți acum crede că eu lucrez numai cu față, cu riduri, asta e cu un masaj așa simplu, cu uleiuri sau ceva. Puteți să faceți comparație dintre un masaj care este cosmetologic, cum să spunem așa, ca un... Pe deasupra, da. La suprafață. Și cu terapia de masaj Lena Proface. Eu cred că e total diferit, pentru că eu am făcut un masaj, am să spun în limba rusă, sculpturный. Nu prea este la noi în Republica Moldova atât de... Nu sunt atât de mulți specialiști în Moldova care practică acest tip de masaj, dar acolo este masaj cosmetologic, ce ține doar de masajul feței și plus de machiere, mască și restul. Eu nu... a dumneavoastră este total diferită, adică se apasă pe sistemul nervos, se lucrează în combinații spate, cap,
față, gât, mâini, întindere, sunt multe diferențe, de-aia n-aș putea să-l compar, dar eu nu l-am lăsat nici pe ăla, mă duc mai rar, dar oricum îl practic pentru că vorbim despre măști, noastră nu lucrați cu uleiuri, noastră lucrați pe fața curată, uscată, în plus lucrați și cu înăuntru gurii, prin gură, da? Nu știu cum spun frumos, dar am să spun așa cum este, da. pentru înțelesul mai multor oameni. Acolo avem un alt tip de masaj pe care eu o dată în lună îl practic să merg și acolo pentru măști, pentru alt tip de masaj. Deci e mare diferență, simțiți asta, că e diferență totală. E o procedură diferită. Procedură diferită. Acolo se lucrează pe demachiere, masajul se face pe bază de creme, se face doar fața, gâtul și atât, nu se ajunge la cap, la spate, la restul și nu se lucrează cu sistemul nervos. Este un alt tip de masaj. Eu zic la dumneavoastră este o procedură combinată. Acolo este doar masaj. Ca să fie clar pentru toată lumea, eu o să explic ce fac eu și cu ce lucrez. Sistema mea de masaj, că o numesc terapie de masaj, pentru că constă din diferite direcții, ca să spun eu, asta e și kinetoterapie, și kinesiologie, și osteopatie, și osteopatie craniosacrală, și diferite, nu numai tehnici, ca să spun, da, ca am spus, direcții. Și de aceea lucru combinat, desigur că influențează, fiecare atingere influențează la sistemul nervos, ce e foarte important pentru că lucrez cu ganglii nervoase și de aceea după procedurile, după ședințe, femeile și desigur lucrez și cu bărbații, simte ușurință, cum spun, este mai ușor să țin spate, tot spune. Da. Este mai ușor să țin spate. Îmi plac, se schimbă percepția, foarte important, pentru că fiecare dată cum se treacă o ședință, prima ședință la o pacientă, ea spune că îmi place să mă uit în oglindă și îmi place fața mea fără nimic. Dacă sunt fără machiaj, fără nicio injecție sau ceva, da? Și de aceea eu vreau să spun despre asta, cum a spus doamna Maria, că trebuie să strig, pentru că acum noi intrăm în lumea când un specialist universal este foarte prețuit. Pentru că veniți la mine și primiți un pachet de tot, pentru că asta e și lucru cu, desigur, cu nu numai cu capul și cu fața, da? Cu tot organismul, nu numai cu, că spun că stelăm, da? Cu corpul, numai cu corpul, cu starea fizică, dar și cu starea psihologică, dar și cu starea nervoasă, cu percepție, prin atingeri. Asta e ceva nou. Acum eu fac patent în Europa și în Moldova metodii mei și o să fie desigur că predau asta metoda. Toate informația o să fie sub acest video și desigur eu fac diferite masterclass-uri, pentru exemplu, ca să înțelegeți ce metodă este și dacă vreți să încercați ceva, puteți să veniți la masterclass-uri care constă din 5-6 oameni, femei care vine și eu explic și lucrez cu fiecare, dar ca în grup, ca un, cum să spun eu, asta e Beauty Smart Fitness eu fac. Toată informația, tot o să fie sub acest video. Doamna Maria, eu vă mulțumesc foarte mult că sunteți, pentru că sunteți o femeie foarte înțeleaptă, deșteaptă și foarte interesant fiecare dată când veniți să vorbesc cu dumneavoastră la diferite teme. Noi vorbim despre toată lumea, cum spun eu. Spletnicim. Da, dar și lucrăm și eu văd rezultatele dumneavoastră și eu văd cum se schimbă corpul dumneavoastră. Asta e foarte, pentru că pentru mine, ca pentru un specialist, este foarte important
să văd eu rezultatul. Sigur. Pentru că numai că dumneavoastră veniți, pac, noi am făcut și la vedere. Nu. Eu întotdeauna, cum să spun, вхожу, внедряюсь в человека, individual păgrujаюсь каждое тело, eu văd fiecare schimbare, eu văd dacă dumneavoastră sunteți încordate sau dumneavoastră ați avut, eu spun, doamnă Maria, ați avut o săptămână grea, pentru că eu simt pentru corpul spune că ați avut o săptămână grea. Da. Și de ce spuneți, da, am fost o săptămână grea. Sau după careva, dacă plecați undeva peste hotare, da, după avion, este foarte important, da. După zborul este foarte important, pentru că eu simt fiecare zbor lasă un amprent, da, pe corp și corpul este încordat foarte tare. E bine când vin înapoi, deamă, că fug repede la dumneavoastră. Da, după fiecare zbor, da. După fiecare zbor. Dacă mă duc încolo, dacă stau mai mult timp după zboruri, eu chiar am o problemă cu zborurile. Mie îmi trebuie măcar 2-3 zile, mai ales cu vârsta încoace, pentru că înainte, nu... Și cum, un corp... Dar e greu pentru organism, da. Un corp tânăr are altă putere, altă energie, un corp deja înaintat în vârstă are nevoie de pentru mine e greu, să spun sincer, pentru fiecare zbor. Da, pentru mine. Da. Dar sunteți tânără și frumoasă. Referitor la ceea ce spuneți că e foarte important rezultatul, chiar este foarte important. Eu toată viața lucrez pentru rezultat, nu pentru cantitate. Chiar de ăștia 15 ani de când sunt în cetățenii, eu zic că nu mă pot compara nici cu o companie care prestează servicii de cetățenie, pentru că eu pun aici foarte mult suflet. Este foarte important, iată, când oamenii ajung, astăzi avem pe Victoria de la Zâmbărele la pașaport, a fost și-a depus pentru pașaport împreună cu copilul și dimineața a făcut o postare că e foarte mândră că lucrează cu noi, pentru că i-a fost cel mai simplu ei de la toți să cereau acte, n-aveau acte, nu era în regulă. Ei în 20 de minute au terminat procedura și ea și feciorul și asta este o treabă foarte importantă, pentru că dacă lucrăm pentru rezultat și nu pentru bani, dar nu doar pentru bani, pentru că prestăm niște servicii și eu și dumneavoastră care trebuie să ne aducă și bani, dar este foarte important să lucrăm pe rezultat, ceea ce am văzut și la dumneavoastră. Și eu nu prea sunt omul care mă împrietenesc atât de mult repede cu oamenii. Noastră reușiți să creați și să legați o relație cu oamenii pentru deschidere, pentru discuții, pentru că nu doar am intrat, ne-ați făcut masajul după număr și am plecat. De fiecare dată începeți, ce ați avut, doamna Maria, săptămâna asta? Că nu-mi place spatele, că nu-mi place tazul, că nu-mi place asta. Și astea sunt lucruri pe care trebuie să punem acum la moment mare preț, că este o valoare. Pentru că e foarte important să fac o conectare cu corpul și dacă noi avem conectare de suflet, conectare de inimă, da, corpul deschide și eu pot să fac cât mai mult cât pot în o ședință, da, într-o ședință. Și de aceea asta e sigur că e valoarea și eu tot așa om deschis și îmi place, știu fiecare femeie, știu despre ea și acum la mine frecventează numai femei care simte că așa trebuie să fie, așa ca om, simte-mă ca om și eu simt fiecare femeie și asta e foarte important. Mă bucur că simțiți și dumneavoastră asta, pentru că e desigur o valoare foarte importantă. În vremurile, cum spune, da, în timpul nostru care, cum spun, foarte repede tot se schimbă și oamenii trece, da, și timpul trece și asta e unul după altul, dar desigur în inimă, în sufletul rămâne numai oamenii care noi am făcut așa fel de conectare. Foarte important, da.
Și lucrul merge mai bun și lucrul merge mai profund decât dacă dumneavoastră că ați spus a fost așa, fac, a făcut ceva și la revedere. Pentru că corpul dumneavoastră răspunde și eu înțeleg răspunsul și înțeleg limbajul corpului. Asta e foarte important. Și de aceea își fac așa fel de conectare cu fiecare. Ultima perioadă avem o mare problemă cu energia. Nu avem energie. De dimineață parcă mă mai mișcam, dar eu fiind un om foarte activ toată viața, eu nu am problemă cu... Mă întreabă lumea, uneori în discuții mă întreabă oamenii de unde iei atâta energie. Eu n-am avut problemă cu energia în viață, eu n-am probleme în viață cu deranjări, dacă m-am supărat sau am obosit, să stau să-mi plâng de milă. O zi, două am avut grijă, pot să plâng o zi, două, să mă jălesc singură, dar pentru mine este foarte important să mă mișc mai departe, să fiu în activitate și datorită procedurilor au apărut și energia și asta este foarte important, că ajungem la ora 3 și eram descărcată total. Acum s-a mai aranjat un pic pentru că și dau mult. Toată viața mă strădui să fac lucruri de calitate. Eu n-am problemă cu cum reușești. Le fac pe toate, n-am nicio problemă să mă plâng de milă, obosesc, da, poate, dar oricum un pic de relaxare, un masaj, o procedură, o zi acasă, le rezolvă pe toate. Da, pentru că energia este cea mai mare valoare acum în lume și că totdeauna a fost. Și de ce simțiți așa? Eu explic pentru toată lumea, pentru că când spatele, da, postura este dreaptă, nu cam dreaptă, așa cum trebuie, balansată, pentru că partea de jos, bazinul și picioare, și partea de sus, capul, ceafă, zona omoplațelor și cutie toracică trebuie să fie balansate cum trebuie, da? Cum am spus, cum a făcut Dumnezeu, da? Așa cum trebuie, pentru că noi când comunicăm cu oamenii dezbalansăm puțin, pentru că diferite energii, diferite emoțiilor care, da, apoi sunt lăsate în organism. Și de aceea, când eu lucrez, când eu pun tot în balanță, și fața luminează, și sistemul sanguin pornește, și limfatic, și sistemul nervos, și toată chestia asta, desigur că fața este mai relaxată și percepția este mai ușoară, da? Mai pură, cum spun. Da. Și de aceea ridurile dispare ca un bonus, da? Asta e nu că, pentru că dacă sunteți încordate, de aceeași dezbalansarea asta, dacă sunteți relaxate și balansate, fața luminează. Dar nu e frumos fără riduri deloc. Da. La o vârstă mai înaintată trebuie să fie și niște riduri. Desigur. Asta e normal, cum spun eu. Da. Ridul este normal. Important și restul. Ce vine dinăuntru, să fie fața îngrijită, să fie spatele drept, să mai scăpăm de kilograme. Eu vorbesc despre mine, îi vine rândul și la kilograme, un pic o să mă mai eliberez, pentru că acum sunt în foarte mare alergare, s-au făcut foarte multe modificări în cetățenia română, s-a modificat procedura de redobândire a cetățeniei române, procedura de transcriere a actelor de stare civilă în România, procedura de buletine, pașapoarte, acum mai nou s-a modificat procedura de stare civilă și în Republica Moldova și au venit odată grămadă toate peste noi. Și trebuie ca să le putem reda oamenilor, trebuie întâi să le înțelegem noi și eu zic, le fac, greșesc, învăț, plătesc și până la urmă o să știm cum corect, de-aia le spun oamenilor de fiecare dată când vin la mine, eu n-am mai făcut asta, o să o fac acum, este nou, dar 100% o să știu data viitoare, puteți fi un experiment cu mine acum, dar având putere și energie, pentru că eu sunt foarte ocupată acum alergând. Știți, când sunt aranjate la locul lui, toate merg mai ușor. Dar în momentul când sunt foarte multe modificări, ca tu să nu greșești, trebuie întâi să le înțelegi cum să le faci corect.
Și de aia mă ajută foarte mult procedurile dumneavoastră. Eu când ajung sâmbătă fug cu cea mai mare încredere acolo și când ies am zis, parcă-s după naștere. Când m-am chinuit vreo 40 de minute să nasc și după ce am născut, femeile știu ce înseamnă asta. Ușurința. Da, și eu din partea mea tot recomand cu mare drag doamna Maria și Redmark Service, pentru că oamenii care știe cum trebuie să fie și cum să face cât mai repede și cât mai frumos și cât mai inteligent și cât mai rapid tot ce trebuie pentru asta, ce este legat cu cetățenie română și cu toate documentele, nu e ușor, spun eu, sincer. Ba, chiar tare greu. Tare greu. Acum și mai greu decât a fost. Dar nu e imposibil. Da, dar nu e imposibil, da, pentru că dacă sunt specialist în domeniu, tu poți să faci orice. Așa cum eu fac cu corpul. Nu e imposibil nimic. Veniți cu spate, veniți cu fața, veniți cu depresie, eu lucrez și cu stare de anxietate, eu lucrez și cu problemele cu nervii și trigeminul și cu nervul facial și cu parez și cu toată chestia asta. Nu e nimic imposibil dacă tu ești implicat în lucrul tău. Și implicat cu sufletul și cu inimea, nu numai cu, cum spus dumneavoastră, cu banii, da? Da, asta pentru că noi avem în procedura de redobândire a cetățeniei avem foarte mulți oameni bolnavi care au nevoie de tratament în România, care au nevoie de tratament nu fac numai în Europa. Vin oameni bolnavi de cancer, vin oameni cu copii bolnavi. În România, procedurile, tratamentul, de fapt, pentru câteva boli, cancer, diabet zaharat, copii cu diabet zaharat, sunt mai multe boli care se pot trata prin asigurare medicală gratuită, este acoperită de către un proiect european dacă deții cetățenie sau unul din copii, rudele de gradul 1, să zicem, copilul are cetățenie, mama nu. Mama este bolnavă, atunci pot primi acest tratament gratuit în România și pe baza unui permis de ședere pentru reîntregirea familiei. Copilul face un permis de ședere, nu doar pentru a călători, pentru că eu zic că pentru a călători avem pașapoartele noastre, dacă vrei să te duci, sunt câteva țări în care nu te poți duce cu pașaportul moldovenesc, dar pașaportul european, pașaportul românesc este un stil de viață, este altceva. Noi sperăm că și eu îmi doresc din tot sufletul ca Republica Moldova să ia o direcție, să ajungem în Uniunea Europeană, dar eu cred că mai avem foarte mult de muncit până atunci și la ziua de astăzi avem o alternativă, un drept al nostru care ne aparține și trebuie să-l luăm și să-l folosim. De-aia recomandăm și îndemnăm toți oamenii să-și redobândească cetățenia română, chiar dacă Moldova va intra în Uniunea Europeană, vom avea 2 pașapoarte europene. Da. Nu o să ne strice. Nu să ne strice, da. Dar la moment, știți cum este o vorbă, și în mână nu-i minciună. Astăzi avem cetățenia română europeană, România a intrat și în zona Schengen, putem face orice în Uniunea Europeană fără să ne grăbim, fără un termen, pentru că pașaportul moldovenesc are drept de călătorie, dar nu are drept de muncă. Marea majoritatea oamenilor care au plecat din țară cu pașapoarte biometrice moldovenești și nu au reușit să legalizeze astăzi în Uniunea Europeană, s-au întâlnit cu o problemă gravă acum începând cu 12 octombrie, pentru că s-a introdus sistemul ăsta digitalizat european, unde vor fi depistați toți cetățenii țării noastre care și-au încălcat termenul și vor fi deportați. Noi suntem aici să-i ajutăm, să-i îndrumăm. Noi le facem cetățenie, dumneavoastră le faceți masaj, ca să poată alerga, face mulți bani, munci, trăi frumos și uite în combinație. Combinația perfectă. Perfectă, da. Da, așa este. Dumneavoastră faceți un lucru foarte frumos și foarte important pentru toți oamenii din Moldova și eu cred că nu numai care vor să obține cetățenie română.
Și e foarte... Vedeți că și pe dumneavoastră v-am convinsat să vorbiți în limba română. Să vorbiți în limba română, da. Și că eu vorbesc. Sunt foarte mândră. Astăzi eu am putut să vorbesc în limba rusă și eu vorbesc destul de bine limba rusă, dar totuși suntem în Republica Moldova. Da, sunt de acord. Vrem și cetățenie română. În țara noastră avem limba română și eu recomand tuturor să o învețe că e o limbă frumoasă și eu nu știu cum, pentru că mi-e foarte greu. De exemplu, eu nu cunosc engleza bine, foarte puțin, spaniola, pentru că mă duc acum mai mult timp, ajung și în Spania și mi-e foarte greu când nu înțeleg. Când în jurul meu ceva se vorbește și nu înțeleg, dar mie trebuie să înțeleg. Da. De-aia mulțumesc că ați acceptat să vorbim în limba română astăzi. Cu mare drag, vedeți cum discurg destul de binișor. Foarte bine. Mă bucur că suntem acum, vorbim acum limba română, a noastră, pentru că este a noastră, așa cum trebuie să fie. Eu sunt total de acord că trebuie să vorbim cât mai multe limbi. Da. Eu vorbesc limba rusă, mie îmi place la nebunie limba rusă și sunt foarte mândră că am învățat-o, pentru că ajungând într-o țară unde sunt vorbitori de limbă rusă, imediat te descurci. Da. Chiar și în Rusia. Limbă este foarte important să știi. Cât mai ușor să faci comunicare cu oamenii. Desigur, da. Mă bucur că noi am avut așa o conversație foarte frumoasă și tot, ca de obicei, cu sufletul și cu inima și din inimă. Probabil doriți să spuneți urmăritorii mei la canalul meu, Lena Profes, ceva din inima dumneavoastră. Sigur. Eu am încercat, dar n-am încercat. Am venit la doamna Elena și am început să fac aceste proceduri. Un an și un pic, cred, nu mai țin minte sigur, dar vin de mult. Cred că am venit, era frig și acum era frig. Înseamnă că deja au trecut un an de zile. Ce am primit? Am primit un pachet pentru sănătate, nu doar frumusețea, dar și frumusețea, pentru că ziceam la început că sunt oameni tineri și frumoși, dar eu o să mă mențin, o să schimb direcția și nu o să zic că doar frumos, dar și sănătos. Recomand tuturor să găsiți timp pentru a veni și a încerca această metodă nouă pentru țara noastră, pentru că din cât eu știu de la dumneavoastră ați adus-o din Spania, de la un specialist spaniol. Sper că nu greșesc. Da. Unul dintre învățătorii mei a fost, Antonio din Spania, osteopat. Osteopatie ca direcție, a fost de la Spania. Și de-aia tot ce este nou, bun și foarte efectiv trebuie să încercăm și să facem. Eu nu mă opresc aici, o să vin în continuare, deja cu toate rezultatele care le am eu, dar menținerea mai departe este foarte importantă. Și încă una, dacă credeți că dintr-o procedură se poate schimba tot, este total greșit. Oamenii noi avem parcursul vieții o alimentație proastă, o îngrijire proastă, nu avem grijă de sănătate, cât mai suntem tineri, corpul mai rezistă, dar vine un moment când trebuie să fii foarte atent dacă vrei să arăți bine, să-ți prelungești viața, să te simți bine, de aia cu mare drag recomand și cu mare drag vin în continuare la dumneavoastră. Da, și cu mare drag vă aștept fiecare dată. Mă bucur că am avut așa o conversație frumoasă și sinceră și sunt recunoscătoare că sunteți întotdeauna alături și vă doresc o zi foarte frumoasă și ne vedem la o ședință următoare și, cum ați spus dumneavoastră, paspletnice. Da. Și eu mulțumesc pentru invitație și pentru această discuție. Să fim sănătoși și frumoși.
Da. Și nu uitați, vă rog dumneavoastră, că frumusețea începe numai dinăuntru. Nici nu există frumusețea pe din afară. Da, numai dinăuntru. La suprafață? Da, la suprafață nu există o frumusețe, numai dinăuntru și oamenii acum simt energie. Dacă aveți un nivel de energie, atrageți oamenii, atrageți clienții, atrageți oamenii care face viața dumneavoastră mai frumoasă și mai interesantă și mai, cum spun, mai активă, незабываемая, да, то есть те люди, которые делают вашу жизнь незабываемой, она основана на энергии людей. И поэтому здоровье, позиция тела, ваше состояние очень сильно влияет на вашу энергию и на ваше окружение, которое вы создаете, на вашу работу, на ваши цели, на то, как вы их добиваетесь. Поэтому, когда все больше и больше людей будет понимать, что здоровье – это внутреннее состояние, уровень энергии, мы перейдем на другой уровень общения между собой и будем, может быть, лучше и больше достигать и получать удовольствие от этой жизни, в принципе. Дай Бог. Да. Мы буквы mulțumesc și ne vedem la ședință. Я благодарю вас за то, что вы посмотрели этот прекрасный подкаст. Задавайте свои вопросы. Обязательно будет очень много информации и про Redmark сервис под видео, и про мои мастер-классы, про обучение, про книгу, которую я пишу. Очень много всего будет выпускаться в 2026 году, поэтому до встречи на новых подкастах Лена Профейс. И не забывайте, что красота начинается только изнутри. Nu uitați că frumusețea începe numai dinăuntru. La revedere! Я желаю вам прекрасного дня, вечера и момента здесь и сейчас. С вами была Лена Профейс, Мария Живердан, Redmark Service. Увидимся. Пока-пока!